Biblia este singura carte care scrie despre nebunia lui Dumnezeu. Toate cărțile religioase scriu despre înțelepciunea lui Dumnezeu, despre dragostea lui Dumnezeu, despre puterea lui Dumnezeu, despre veșnicie. Și acum o carte aparte care ne spune despre nebunia lui Dumnezeu. Despre nebunia aceasta o să încerc să vorbesc. Iar voi, spune Domnul Iisus în Luca 8, să luați seama cum ascultați. Există diferite feluri de a asculta. Unii ascultă așa, că prin o ureche intră și prin alta ies. Domnul spune că vin draci și culeg sămânța care s-a semănat, așa că nu rămâne nimic în noi. Alții gânduri fel de fel lumești care le trec prin cap în timp ce se predică. Frații noștri ortodoxi au un obicei bun la liturghia lor. La începutul liturghiei, ăsta e cuvântul. Toată grija cea lumească de la noi să o lepădăm. Noi aducem în rugăciune grijurile noastre lumești. În loc să aducem rugăciunea în grijurile lumești, noi aducem grijurile lumești în rugăciune. Când vii la biserică, fiecare din noi avem grijă, avem necazuri, avem fel de fel. Dar astea toate trebuie lăsate la o parte. Vreau să aud numai glasul lui Dumnezeu și cu o inimă curată și cinstită. Și atunci va fi cu rost. Nebunia lui Dumnezeu. Acum judecați și voi. Mântuitorul se aseamnă pe el însuși cu un păstor. Spune în Luca 15, era un păstor. Și avea 100 de oi. Ce poate să fie mai bine decât să ai 100 de oi? Avea 100 de oi. Și mergea bine, avea o leafă pentru păstorirea oilor acestor. Și la un moment dat se pierde o oaie. Este foarte rar să se pierde o oaie. Fiindcă oile care sunteți de la țară știți că oaia merge una după cealaltă. Să țin strâns oile. Cu voi e altfel. La oi merge păstorul înainte și poate să fluire, nu are nicio grijă de oi, fiindcă ele vin una după alta. La boi trebuie să meargă păstorul după boi și să strige mereu, că una e la dreapta, alta e la stângă, dar la oi nu e niciun fel de grijă. Asta e o oaie cu spirit de independență, a luat-o raznă. Și acum celelalte 99, erau și ele în mare primejdie, fiindcă ca orice turmă există lupi, există câini sălbatici și acolo în Israel mai există încă ceva monsun sau hamsân, cum îi spune în ebraică. Vin câteodată niște vânturi de nisip care acoperă totul. Nu mai rămâne în viață, nici o oaie. Și trebuie atunci la repeziară să strânge oile, să le duci undeva. Oile trebuie să îngrijite. Și lasă el cele 99 de oi, nu știu dacă erau ale lui, pagubă enormă dacă le pierdea. Dacă erau ale altuia, putea să intre și la pușcărie, de ce l-aș oi? Închipuiți, în România, cineva să lasă oile colectivului, apoi bine n-o să-i meargă. Și lasă 99 de oi și se duce după cea una pierdută, dar câte alte oi poate să pierd din cauza ta. Și când a găsit oaia, bine că a găsit-o, o ia pe oameni, du-te repede înapoi să vezi ce s-a întâmplat cu celelalte. Nu! Dacă a găsit oaia aceasta, el se duce în sat cu oaia pe umeri și strânge toți vecinii, toți prieteni, hai să ne bucurăm, hai întindeți o masă, avem astăzi o petrecere, că am găsit oaia pierdută. Pe asta e ceva înțelept sau ceva nebunesc? E drept să procedezi așa. Și mai spune Mântuitorul că era o femeie care a pierdut un ban, cum ar fi cine un leu dacă îl pierd. E și dacă ai pierdut un leu, ce-i tot mai ce să cumperi? Un leu, a pierdut un leu. Și era noaptea, că spune că a aprins o lumină.
Dar spui, era în noapte. Să caute leul ăla, unul pierdut. Păi, n-ai tu minte, nu te gândești. În primul rând, leul, ce-i leul? Dar chiar dacă vrei să-l cauți, așteaptă dimineața, o să fie lumină, o să vezi mai bine și atunci o să-l găsești. Nu! Grijă mare, să-l găsești chiar acum, noaptea. Și dacă l-a găsit, în loc să se culce liniștită, toată lumea dormie, spune că era noapte, că ea a prins lumină. Bate din ușă în ușă, trezește pe vecini, trezește pe toți, haideți toți să sărbătorim chestiunea aceasta, că eu mi-am găsit banul ăla pierdut. Asta e înțelepciune sau nebunie? Asta este nebunia dragostei. Când iubești, nu socotești. Este una din cele mai mari piese de literatură, din literatura mondială, este Romeo și Julieta, unul a iubit o fată și asta a fost. Și a lăsat tot pentru fata aia pe care o iubea. Acum era în orașul Verona din Italia, probabil că erau mii de fete frumoase acolo, dar pe mine nu trebuia niciuna. Îi trebuia numai Julieta, asta e nebunia dragostei, așa e dragostea. Odată, când eram eu la închisoare, a venit un locotenent de securitate să mă ancheteze. Nu se terminau anchetele niciodată. Am de zile te întreba iar de unul, de altul, sperau că o să scoată ceva de la tine, să mai poată baga la pușcărie pentru cineva. Și m-au întrebat de una alta, un locotenent tânăr, și în anchetă așa ei se purtau foarte politicos, foarte frumos. Dar dacă nu răspundeai ce vreau ei, atunci întorceau ei foaia. Dar la început erau foarte politicoși. Și am spus, domnule locotenent, pot și eu să vă pun o întrebare? Ce poftim? Zic, dumneavoastră, ați fost amorizat vreodată? S-a uitat la mine. Și de ce îmi pui întrebarea asta dacă am fost amorizat? Păi să vă spun de ce. Că eu eram tânăr de vârsta dumitale. Anul trecut, dar aveam vârsta dumitale. Și ședeam odată într-un balcon, era o duminică dimineață. Și am văzut o fată frumoasă trecând jos pe stradă, eram necredincios. Am văzut o fată frumoasă trecând pe stradă și mi-am zis, Doamne, tare frumoasă fata asta. Și pe fața ei parcă văd așa o blândețe, o bunătate, o duioșie. Așa fata mi-a plăcea mie pentru căsătorie. Și m-am dat jos din balcon. Am alergat după fată. Am oprit-o. Ea s-a oprit. Zic, domnișoară, știu că este un lucru foarte nepoliticos să oprești pe o doamnă, o domnișoară pe stradă, că vrei tu să vorbești, dar trebuie să vă spun ceva foarte important, s-a gândit ea, degeaba nu s-a pus. Și zice, dar ce s-a întâmplat? Zic, uite, vedeți balconul acolo? Pe balconul ăsta am șezut și m-am văzut trecând. Și în ochii mei, a doua frumoasă ca dumneavoastră nu există, și pe fața dumneavoastră, tamam, ce-mi trebuie mie așa, o gingășie și o bunătate, ați vrea să vă căsătoriți cu mine? Și dacă vreți, portiți sus să vorbiți cu mama mea. Și fata asta a fost foarte, avea și frumusețe și bunătate, dar nu avea ceva. Era politicoasă, n-a vrut să mă refuze. Și a venit sus, a vorbit cu mama mea, ea este astăzi nevasta mea. Și când m-am căsătorit cu ea, când ea mi-a spus înainte de căsătorie, mi-a spus că vrea să se căsătorească cu mine, zic că eu eram capiat, eram nebun, mă oprea, că te-o prieteni, mi-a zis, aia, domnule Bărman, ce mai faci? Și eu spuneam, Sabina mă iubește, dar ce e Sabina? Dar eu despre altceva decât despre Sabina nu puteam gândi. Asta este nebunia dragostei, îi explicam locotenentului. Și dacă dumneavoastră l-ați cunoaște pe Iisus, bunătatea Lui, frumusețea Lui, dăruirea Lui, veșnicia Lui, tot ce este frumos în lumea aceasta, totul este întruchipat în Iisus și dacă l-ați cunoaște pe El, așa v-ați îndrăgostit de El, că n-ați venit să mă mai întrebați pe mine și pe alte ținuri ce-i cu aia, ce-i cu aia, ce ai făcut, ce ai... N-ați avea timp de nimic și de nimic. Numai la Iisus v-ați gândit. Locotenentul ăla s-a pocăit, s-a botezat după aceea, e un frate al nostru de credință, acum locuiește în Israel, dar înainte de a ajunge în Israel, el a intrat la închisoare. El, locotenent de securitate, a intrat la închisoare, fiindcă a făcut tot ce a putut ca să mă libereze pe mine din închisoare. Eu, între timp, mă liberasem, el era închisoare, fiindcă a intervenit pentru mine.
Și când a venit ziua să se libereze el, noi ne-am gândit, iese din închisoare astăzi, nu o să aibă o bucată de pâine, nu o să aibă nimic. De vreme dimineața noi să mergem să-i ducem ceva, un ban să aibă. Dar înainte de a ne duce noi la el, a venit el, poate pe la 6-7 dimineața, cu o floare în mână și a spus, am venit să vă aduc floarea aceasta pentru că mi-ați dat ocazia să sufăr pentru o cauză atât de bună, pentru cauza lui Iisus. Nebunie, nu? Din cauza mea a stat la închisoare și primul lui când s-a liberat a fost să-mi aducă mie o floare, fiindcă eu l-am lăsat să stea la închisoare pentru mine. Asta e nebunia dragostei. Și așa este nebunia lui Dumnezeu. Iubește pe cineva. Uite, pe tine te iubește, pe tine te iubește, pe fetița asta o iubește, pe fii. Ne iubește. Și trece peste toate regulile logice și rațiunii, peste tot ceea ce spune mintea noastră. Pe omul ăsta îl vreau. Dar el nu te vrea. Dar îl vreau eu. O să mă duc pe pământ și o să mă răstignesc pentru el. O să sufăr biciuire pentru el. O să îndur tot ceea ce trebuiește pentru el. Și o să mă duc și o să-l câștig. Dar poate asta nu este destul. Înainte de a mă răstigni, la urmă urmei răstignire, biciuirea, a durut complet, dar era o durere fizică. Iisus a suferit mai mult decât crucea. Ce urăște Iisus mai mult și îl respinge mai mult, mai mult este păcatul. El nu poate suferi păcatul. Fiindcă orice păcat este o disprețuire a Tatălui Său Ceresc, Iisus scrie în Scriptură, nu o să vă spun capitolul și versetul, citiți toată Biblia și o să găsiți, spune Iisus s-a făcut păcat. Să te faci păcat. Care din noi a fi gata să se facă șorice? Ca să izbăvească pe șoareci. Cine s-ar face purice? Ca să izbăvească pe purice. Dar el s-a făcut ceva mai rău, s-a făcut păcat. Păcat, ceea ce îngrozește pe Dumnezeu când vede curvii și minciuni și uri și răutăți și bătăi și necinste și toate. Asta s-a făcut. Și a luat păcatul nostru totul asupra lui, ca și cum el a fi făcut toate lucrurile. Nu le-ai făcut tu vârnă, tu ești iertat, tu ești curat în ochii mei. Eu, dă-mi-le mie pe toate și eu voi purta pediapsa pentru aceasta. Asta e nebunie. E o nebunie. Cum să faci lucrul acesta? Asta este nebunia dragostei. Și asta e ceea ce a făcut Iisus pentru noi și ne-a arătat ce înseamnă dragostea aceasta fierbinte a lui Dumnezeu. Ce ușor spun și noi cuvântul, îl iubesc, iubesc pe fata asta, iubesc pe bărbatul acesta. Întrebuiți cuvântul iubire, dragoste, dar nu clocotește în inima noastră. Știu despre o fată, așa a iubit pe un tânăr, așa l-a iubit. Și s-a căsătorit din dragoste. Și la 2 săptămâni după căsătorie, un tramvai i-a tăiat picioarele amândouă. Bărbatul imediat i-a dat divorțul. Asta a fost iubirea. Iubirea la plăcere, iubirea să mergem împreună, la plimbări. Dacă e vorba, acum eu să devin o infirmieră, nu? Să stau pe lângă un invalid, eu să trebuiască să-i slujesc, s-a dus toată dragostea. Și s-a dus dragostea pentru așa puține lucruri, pentru așa puține lucruri. Și dragostea lui nu cunoaște capăt. Asta este nebunia lui Dumnezeu. Și sunt unii credincioși care sunt și ei cuprinși tot de o nebunie de aceasta. Au lucrul acesta, au în inima lor. Dumnezeu a dat pe Fiul Său pentru mine, Hristos și-a dat viața pentru mine, acum și eu vreau numai un lucru, să-L servesc, să-L fac pe Dumnezeu să se bucure cântând. M-am mai spus eu despre un vestet din Biblie. Care știe unde e vestetul ăsta? Să-L faci pe Dumnezeu să nu mai poată de veselie. Știți că scrie undeva? V-am mai spus eu unde? Cine știu? Țefania 3:17, nu? Că Dumnezeu nu mai poate de veselie. Eu vreau pe Dumnezeu să-L veselesc, eu vreau pe Dumnezeu ca Dumnezeu și îngerii să se bucure, eu vreau să fie în cer praznic și caut să câștig suflete pentru el și caut pe el să-l proslăvesc. Există suflete de acestea mânate de nebunia dragostei. Unul foarte renumit e Damian de Feuster, care din voi ați auzit vreodată despre el. El a murit
Suntem tocmai 100 de ani de când el a murit. El trăia în Belgia, era un om foarte credincios și un om care își lua credința serios. El avea obiceiul să se roage plimbându-se prin cimitirul satului. El a trăsat și el se plimba prin cimitirul satului, citea Biblia, ziceau rugăciuni și mergea prin rândurile de morminte și spunea: dar ăsta unde e? Ce fericit este el dacă cumva aici scrie ceva că a fost un inginer, că a fost un țăran, că a fost un nu știu ce, un om bogat, un poet, ce a fost acolo, aici scrie ce a fost. I-a rămas nevastă sau nu? Ce scrie aici? Dar el acum este în cer și are așa bucurie care nu se pot descrie și viața lui este așa plină de sens și se bucura de bucuria fiecăruia de acolo, din cimitir, care e în cer acum. Și trecea pe lângă morminte și spunea: dar ăsta unde o fi? Unde o fi? În iad, în foc, cu remușcări, cu păreri de rău. Ce posibilități am avut în viață? Aș putea să fiu acum cu îngeri, aș putea să fiu cu sfinții. Și uite, sunt lepădat. Și se întreba de fiecare pe lângă mormântul căruia trecea. Eu am cunoscut în România o soră, se numea Gruia, Dumnezeu să răsplătească. De la ea am învățat mai multe teologie decât în toate școlile și în toate cărțile care le-am citit vreodată. Teologia ei era, mergeam cu dânsa pe stradă și tot timpul îi curgeau lacrimi și îmi spune, și eu întrebam, de ce plângi, soră? Și pe ea, pe trotuarul celălalt, îl vezi pe tânărul ăla, o fi mântuit sau nu fi mântuit? Și ea se mai ducea, zice, dar bătrânul ăla o fi mântuit, dar copilașul ăsta, nu, așa, numai cu gândul acesta. Și ăsta, Damian de Feuster, avea ambiția aceasta, sufletele să ajungă la Dumnezeu. Și a crescut și s-a pregătit. Și pe vremea aceea, în Hawaii, știți insulele de Hawaii, care fac parte din America, acum sunt insule bogate, foarte frumoase, dar insulele Hawaii, acum sute de ani, nu erau așa. Ei au o populație, acum sunt americani și alții veniți de pretutine, dar atunci era o populație indigenă, foarte înapoiată, mai există din populația aceea. Ei au o limbă cu numai 12 litere. Noi avem 26 de litere în alfabet, ei au numai 12 litere. 5 vocale și 7 consonante. De aceea cuvintele lor sunt așa. Au un cuvânt A, un cuvânt A-A, un cuvânt A-A-A-A, un alt cuvânt A-A-A-A-A-A, fiindcă nu au litere destule ca să facă cuvinte multe. Și au alt cuvânt A-B, formă un altul A-B-A-B, un altul B-B-B-B-B, și un altul... Și așa și-a făcut și eu limbă. Sunt foarte, foarte înapoiați. Încă acum sunt înapoiați. Nu mai sunt așa de înapoiați, dar totuși sunt înapoiați acolo. Și la ei era lepră. Acum lepra a fost biruită, dar pe vremea aceea nu era biruită. Erau mii și mii de leproși și guvernul atât știa să facă. E cineva lepros, îl izola într-o colonie, era ca într-o pușcărie. De acolo nu putea să iasă și acolo muriau cu zilele. Eu am văzut leproși, am fost pentru scopuri misionare în India, îi vezi acolo pe leproși. Acum nu mai progresează boala, dacă a fost lepros, a rămas lepros, le cade în ochi, le cade în deget, le cade în mână, le cade, simplu putrezește pe ei totul, nasul tot, putrezește tot, sunt grozav, schiloz. Și el s-a dus printre ei, spunea, suferă ei atâta pe pământ, dar să știu eu că o să fie în cer, să știu că o să fie uitate, toate necazurile pe care au trecut aici, o să fie cu îngeri, o să fie la masă cu Avram, Isaac și Iacob, să aibă și eu bucurie, eu vreau ca ei să meargă în cer. Și s-a dus printre ei, cum Iisus a făcut prieteni cu vameșii și păcătoșii și leproșii veneau la el. Și el a mers la leproșii, ca să simte leproșii că iubește, că e una cu ei, mânca cu ei. Acum eu am văzut ce înseamnă mânca cu ei în India, dacă ești invitat la o masă, să pune o strachină mare, așa, o strachină mare pe masă cu ceva ce e de mâncat. Și fiecare bagă mâna în strachină aceea, nu acolo în marile orașe, în India, altfel, dar am fost în sate acolo, toți bagă mâna acolo în strachină, numai mână. Și fiecare apucă o bucată de carne sau un cartof, așa, și pune mâini câteodată sunt curate, câteodată sunt necurate,
că apa e mare, mare problemă acolo în India. Și acolo era. Dar ei băgau mâini cu lepră. Și el băga mâna după ei și mânca cu ei și le arăta prietenie. Noi auzim despre frații noștri misionari. Ei trec prin multe lucruri. S-a dus Percy Mather ca misionar în Mongolia. În Mongolia ei beau ceai, nu pun zahăr, nu pun lămâie, nu pun lapte, ei pun piper negru în ceai. Și dacă a venit un om care le-a spus așa veste frumoasă despre Dumnezeu, despre înger, lui au pus trei porții de piper acolo. Și el, dacă vroia să fie prieten cu ei și să-l mai invite, el nu arăta pe așa lângă, el nu arăta nimic. Și până îl întreba, mai plătește cumva? Și el trebuia să spună da. Și câte și câte lucruri. Și el mânca cu ei, așa. Era un om, îi spunea, dar nu te gândești că o să capici tu lepră și o să mor. Ce, dar tu răspundeai, n-ai citit niciodată Scriptură? În Scriptură spune că noi am murit cu Iisus. Am murit! În orice caz, ăsta e trup care eu l-am dat. Dumnezeu nu mai mi-apărține mie. Și dacă trupul ăsta o să moară, fie de lepră, fie de altceva, Dumnezeu o să-mi dea un alt trup. O să-mi dea un trup de slavă. El nu s-a temut de nimic din lucrul acesta. Dar spunea ce greu era de suportat, a dus la credință. 100, 200. Și a făcut și el un fel de adunare. Dar spune, nu puteam respira ca să predic, fiindcă lepra aceasta aduce așa un miros rău, grozav mirosul să se aibă un lepros, că putrezește totul pe el. Dar el își amintea mereu că Iisus a stat la mormântul lui Lazar. Și când a vrut să-l scoată pe el, l-au avertizat pe Iisus, mai bine nu-l scoate, că miroase rău. Miroase rău, românul e politicos și a scris miroase rău. În greșește nu vă mai spun cum scrie, știți? Cum scrie, la miroase rău, i-a spus așa cum scrie, așa, miroase rău. Dar lui Iisus nu ia un cadavru să-l scoate, nimic, dacă pot să folosesc și dacă pot să șterg lacrimile lui Marta, lui Maria, surorile lui, și eu trebuie să fac lucrul acesta. Și el suporta toate lucrurile acestea și a murit acolo între leproși, lepros și el, și s-a dus în cerul după care el a dorit. Și poate e bine că și noi românii admirăm pe credincioși din altă parte, dar avem și noi, care știți că a fost fratele Cenușă, un păstor din Caransebe, ce-mi par, nu? De unii? Din Hațe. Da, ai dreptate. El s-a dus între leproșii din România, că și în România erau leproși, dar Tichilești aveau o colonie, și el s-a dus între leproși, între leproși. Acum mai există medicamente contra lepri, pe vremea aia nu exista, și el s-a dus între leproși să predice și a adus suflete la credință și și-a construit o biserică și au devenit curat și sfinț. Și șeful jandarmeriei de pe acolo l-a felicitat pe, altfel prigoneau ei pe credincioși, dar pe ăsta, pe Cenușă, l-a felicitat. Doamne, să te ajute Dumnezeu să ajuți la credință pe toți leproșii, fiindcă altfel era greu pe leproși de stăpânit. Ei de flămânzi și necăjiți, ei fugeau din leprozeria lor și țăranii fugeau de ei și se temeau de ei și erau nereguli și doar să aduci, să te ajute Dumnezeu să se pocăiască toți leproșii. Și Cenușul l-a întrebat, dar dumneavoastră, domnule Plutonia, nu trebuie să vă pocăiți. Deci eu nu sunt lepros, dar și leproși nu trebuie să se pocăiască. Și există suflete de-astea care au nebunia lui Dumnezeu. Uite că sunt și eu, exist și eu. Că Dumnezeu a ales, bine, lucrurile slabe, înțeleg, lucrurile sărace, dar a ales lucrurile care nu sunt. Cum poți să alegi ceva care nu e? Și asta e nebunie, nu? A ales lucrurile care nu sunt. Sunt unii oameni care și-au spus, eu nu sunt. Aici e o locuință, Iisus e aici. Iisus e aici. Ce gândește El? Ce vrea El? Cum iubește El? Care-i păstrunea Lui? El! Nimic! Avram a spus, nimic pentru mine! Ce cuvânt este acesta? Apostolul Pavel a scris, eu sunt... Probabil, o să scrie că eu sunt
un predicator înțelept, eu sunt un bun vorbitor, eu sunt un bun organizator de biserici. Nu scrie asta. Scrie în a doua Corinteni 12, cel mai înalt titlu în creștinătate, mai mare decât Papa de la Roma. Deci eu sunt nimic. Nimic, nimic. Tot să fie El în inima mea. Există oameni care așa gândesc, care într-adevăr când s-au îndrăgostit, nu există pentru ei nimeni altă. Asta e fata de care m-am îndrăgostit, ăsta e bărbatul căruia m-am căsătorit și altceva nu mai vreau să știu, el poate să mă dezamăgească, el poate să fie necredincios, el poate să mă bată, el poate să facă ce-o vrea. Cu nicio bătaie nu o să scoată el din inima mea dragostea pe care eu i-o port. Nimic nu mă poate despărți de el. Asta nu e dragostea rațională. Asta e nebunia dragostei. Noi cumva îl punem și pe Dumnezeu într-o cutie. Fiecare din noi avem o cutie și acolo e Dumnezeu. Sunt limitele rațiunii noastre, a logicii noastre, a gândirii noastre. Așa trebuie să fie Dumnezeu dacă e logic. Dar el nu e logic. El este iubire de aceasta înflăcărată și ne cheamă și pe noi la iubirea aceasta care îți dă o gândire nouă. Îți dă, aș putea spune, o teologie nouă. Sau zice ce e teologie? Știința despre Cuvântul lui Dumnezeu? Teologia inimilor înflăcărate. E o teologie aparte. În România au fost mulți frați în închisori, dar nu au stat în închisoare mulți ani. Au stat unii 5 ani, unii 3 ani, unii așa. Nu au stat prea mulți. Excepția a fost Dors, care a făcut, mi se pare, cu totul vreo 14 ani de închisoare, sau 15. Au fost câțiva de aceștia, dar cei mai mulți au stat numai câțiva ani. Dar în alte țări, în Albania, fratele Mișcal a stat 43 de ani în închisoare. Și fratele Hrapov, un baptist în Rusia, 34 de ani. Și în China, fratele Ciungu Chang e încă în închisoare de 41 de ani. Și nu e numai închisoare, tot ce merge cu închisoare. Și ei au căpătat o mentalitate aparte. Acum în Rusia, foarte mulți dintre frați s-au liberat. Și primim, vedem ce scriu ei, vedem ce povestesc ei. Și vezi că au căpătat o mentalitate aparte. Și e bine să o știm. E greu de primit, e greu de înțeles. Dar sunt frații noștri și frații care au suferit. Noi toți ne bucurăm de un verset care scrie în Biblie, în Apocalipsa, capitolul 3, că celui ce va birui, celui ce va birui păcatul și pe diavol și, mă rog, toate ispitele, Dumnezeu îi va da, Iisus spune, îi voi da să șadă împreună cu mine, cu Iisus. Împreună cu mine, pe scaunul meu de domnie, există undeva un tron de pe care se creează universul și se conduc universul. Un loc mai înalt în lumea asta, toate nu există, adică tronul ăsta. Galaxiile, stele, totul se conduce de acolo. Nu numai oamenii, îngeri, arhanghele, animale, totul, oceanul, totul se conduce de acolo. Și spune Iisus că noi vom ședea, dacă vom birui, vom ședea pe tron împreună cu El, parcă îți sare inima de bucurie gândindu-te ce posibilitate are. Și acum vorbești cu frații aceștia care au trecut prin multă suferință și îți spun ei ce gândesc despre versetul ăsta. Băgați în seama. Ei spun, ni se va da un loc să ședem pe tron. Pe ce fel de tron? Un tron al cărui rege a părăsit tronul ca să meargă să se nască într-un grajd, să ducă o viață întreagă de sărăcie și de suferință, ca să mântuiască pe altul. Un tron pe care l-a lăsat ca să vină să fie biciuit și răstignit. Și dacă a înviat după răstignire, nu s-a dus fuga repede înapoi la tron, nu, s-a dus în iad, unde oameni suferă mai mult încă decât înainte, ca și el oare de locuința morților, ce să le spună, cum le-a spus, și aia a luat asupra lui, este un tron unde domnește dragoste și dragoste știți cum se scrie corect. Nu se scrie D, R, A, G, O, S, T, E, asta nu e dragoste. Dragoste se scrie S, A, C, R, I, F, I, C, I, U. Dragoste se scrie sacrificiu.
Cine nu știe sacrificiu, nu știe dragoste. Te iubesc! Dă-te și fă-mă ceaiul, nu vreau să-ți fac ceaiul acum. Te iubesc! Ce-i spui, nu-ți face, nu? Dar te iubesc, te iubesc! Du-te și cumpără-mi ceva, dă ceva, fă ceva. Nu, schimbă-te nițel ca să fie mai plăcut în casă. Ai grijă de aia. Nu, nimic. Eu sunt cu dragostea. Dragoste. Dragoste să se lăvisește sacrificiul. Și tronul ăsta domnește Dumnezeul dragostei acolo. Și un Dumnezeu al sacrificiului. Dumnezeu. Și frații aceștia care au ieșit din închisoare ne spun că cerul nu înseamnă să mergem acolo să ne lăfăim. A fost prost pe bă. Aici mă întind, am o canapia, ce frumos este. Nu! Sunt noi chemări pe care le vom avea. Noi prilejul de a servi altora, spune Iisus, că unuia îi va da să cărmuiască 5 cetăți. Eu n-aș vrea să fiu primarul Los Angelesului. Bătaie de cap, să ai o cetate. Ai o micuță biserică de asta, să fii păstor pe ziua și câte bătaie de cap, nu? Am și eu o misiune tot mic. Și câte bătaie de cap? Îi zice, îi voi da cărmuirea de 5 cetăți. Altul tu ești mai bun. Ți-i dau bătaie de cap mai mare. Îți dau cărmuirea de 10 cetăți. Spune în altă parte, le voi da domnie peste neamuri. Vă închipuiți să fii președinte al Americii, mai dorm tu liniștit când ai atâtea probleme. Vom avea noi chemări. Vor fi neamuri la care să dăm fericirea, fiindcă spune acolo că frunzele pomului vieții vor servi la lecuirea neamurilor. Ei au nevoie și acolo de lecuire. Și noi vom fi infirmierii lor, doctorii lor. Suntem chemați la noi și noi lucruri. Și frații care au trecut prin mari suferințe, nu se așteaptă la cer ca un loc de lefăire, un loc de care o să-mi fie mie bine și un loc în care, într-un fel nou, voi putea să slujesc lui Dumnezeu. Și vreau să vă povestesc ceva ce s-a întâmplat la închisoare. Eram la un moment dat, era închisoarea de la Ministerul Interne, care știți, al București, era pe strada Academiei. Și era închisoarea, era sub pământ. Era 10 metri sub pământ, acolo erau celulele. Și toată ziua domnea liniște de plin acolo. Nu auzeai o șoaptă, nu auzeai un cuvânt. În tăcere absolută îți dădea acolo ceva de mâncare. Scotea strachinele, încolo nu auzeai nimic. La ora 10 seara precis, începeau marile bătăi și marile torturi. Și în cursul zilei mai căpătai o palmă sau altă. Dar adevăratele chinuri prin care, cu care chinuia pe oameni nevinovați, ca să spună nu știu ce, începeau la 10 seara. Și era groaznic, auzeai la dreapta și la stânga ta, ha, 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 țipețele celor chinuiți. Auzeai femei țipând și fiecare era convins, asta pe nevasta mea o bat. Și era înnebunitor să auzi strigătele acestea. Și era un frate care auzea la dreapta și la stânga lui toate chinurile acestea. Și s-a rugat lui Dumnezeu, Doamne, nu mai pot să ascult, nu mai pot să ascult, tot țipete, țipete. Doamne, ia-mă în cer, pentru o oră, pentru jumătate de oră, cât vrei, ceva să uit, să nu mai fiu aici, jumătate de oră, să am și eu o odihnă de toate lucrurile acestea. Și a avut o vedenie, s-a văzut că a început să se înalțe, să se înalțe, parcă zbura. Și mergea tot înspre cer și aștepta cu cât mai apropi de cer, cu atât să aud muzică și să nu mai fie lucrurile astea, să aud muzică, îngeri cântând, sfinți cântând. Cu cât se apropia de cer, cu atât mai mari erau țipetele. Și când a ajuns propriu-zis sus de tot, țipetele erau mai grozave de cum au fost la pământ, pe pământ. Și atunci el a întrebat pe îngerul care le conducea pe cum, de aici în cer sunt țipete? Și îngerul l-a întrebat. Vezi ce neplăcut e să aud un copil tânăr. Zice, și îngerul, când el a întrebat pe îngerul, dar cum la voi în cer sunt țipete? Îngerul i-a răspuns, dar tu Scriptura n-ai citit-o niciodată. Ce-am citit? Pe Scriptură scrie că evreii erau robi în Egipt și erau chinuiți, prigoniți, necăjiți. Zice, și Dumnezeu a spus, țipetele lor s-au ridicat la mine. Și nu numai țipetele evreilor, țipetele tuturor necăjiților, tuturor celor care li se face o nedreptate, toate se ridică acolo. N-ai citit că scrie acolo?
gemitele lor, spune Dumnezeu. Am auzit gemitele lor. Acum, dacă tu auzi ceva, și cel care șade de lângă tine și el aude, nu? Și dacă Dumnezeu aude și dacă tu ești lângă Dumnezeu și tu auzi gemitele acestea, cerul nu este un loc în care acum e bine. Este un cer în care se aude gemetul fiecărui necăjit. Sau unde o păsărică a căzut la pământ și nu mai poate să ridice. Deci Dumnezeu vede, nu? O pasăre care a căzut, tot gemetul, tot spune geametul firii, totul se ridică înspre el. Tu ne citi Scriptura? Spune că s-au măcelărit niște copii în Betleem și Rahela. Unde era Rahela? Și Rahela a fost o femeie sfântă. Și era în cer. Și Rahela a plâns. A știut. Copilași nevinovați sunt uciși. Și a plâns în cer. De a plânge nu numai pentru copiii din Betleem. Sfinții au parte la toată viața noastră. Se bucură cu noi, se întristează cu noi. Cerul este, nu este un loc, bine că am scăpat, că fiecare ce-o vrea, eu acum o am bine. Și este un loc unde triumfă dragostea. Dragoste, cum se scrie dragoste? S-A-C-R-I-F-I-C-I-U. Și atunci cer din cer se întreabă imediat, cum mă pot sacrifica, cum pot să fac ceva ca să ajut? Îngeri, sunt în cer. Joc mai bine cu bun decât în cer există? El în cer. Păi dar scrie mereu că îngerul a coborât, nu? Era un înger în cer, putea să fie ceva mai bun decât în cer. Și a venit unde? În Sodoma și Gomora. Îngerul a venit. Și în Sodoma și Gomora știți că au vrut să le facă de petricani, să aibă de suferit. Și știau că mergând între păcătoși o să aibă de suferit. Dar vin, fiindcă sunt înger. Și fiindcă sunt plin de iubire. Și cer înseamnă a fi plin de iubire, să îi parte la bucuriile tuturor, să îi parte la durerile tuturor, totul este viața ta, cum este viața lui Dumnezeu. Cei care au trecut prin grele suferințe, un frate care a venit acum din Rusia, a fost condamnat la moarte acolo, prietenă. Și după ce l-au condamnat la moarte, s-au gândit comuniștii, de ce să cheltuim noi pe un gloante pentru el? Mai bine să stea să muncească pentru noi, muncă de rob și l-au pus în lagările acelea și ani de zile s-a chinuit și lucrat. Și văd cum gândesc ei. Ei nu înțeleg viața nici aici, nici dincolo, decât o viață de iubire, o viață de jertfire de sine. Așa înțeleg. Și cred că pe aceștia Dumnezeu o să-i răsplătească cu bucurie, cum noi aceștia lați care portăm bucurie, nu o să căpătăm. Mă întreabă atâtea fete, tineri care se căsătoresc, care-i cheia? Cum pot să fii fericit? Cum pot să fac căsătoria mea să fie fericită? Într-un singur fel, renunțând la fericire. Cine caută fericirea în căsnicie, nu va căpăta. Cine își pune întrebarea, cum pot să-l fericesc pe bărbatul ăsta? Sau cum pot să fericesc pe femeia aceea? Ăla va avea fericire. Fericirea nu este în a căpăta de la altul. Fericirea e în posibilitatea de a da. Asta e fericirea cea mai. Și cumva lucrurile acestea noi le-am învățat din Scriptură, din felul cum cei care au suferit cel mai mult, care au mers pe calea crucii, ei au această nebunie a lui Dumnezeu, a unei dragoste care se dăruiește.